Dragi profesori, știu că vă place să puneți videoclipurile mele în sălile de clasă pentru că sunt educative. Și într-adevăr, astăzi avem un videoclip educativ, dar este atât de grafic încât vă rog frumos, alegeți orice alt videoclip de pe acest canal. Și dacă nu ești profesor, nu vreau să vă dau niciun spoiler la ce urmează să vă zic, atâta vă zic, este efectiv cel mai grafic caz pe care l-am făcut în 2 ani de YouTube. Salutare, Fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi, în special, vorbim despre un cult, mai exact, un lider al unui cult și nu înțeleg de ce am făcut despre Jim Jones, am făcut despre atât de multe culturi, însă ăsta este primul care este atât de grafic și nu pot să înțeleg de ce nu este atât de viral ca restul. Așa că trebuie să spun că acest videoclip nu are nicio intenție să jignească vreo religie, pur și simplu vorbim despre ele pentru că sunt implicate în acest caz. Noi vrem să atragem atenția asupra acestui caz care este atât de teribil. Faptul că religia este implicată e o altă mâncare de pește. Așa că spun în toate astea, vă rog frumos, nu mâncați, nu se merită, vă implor. Vă implor, nu contează că sunteți sau nu sunteți subscriberi, vă implor, puneți mâncarea aia deoparte. Astăzi vorbim despre cultul Ant Hill Kids. E un nume destul de ciudățel, o să vă zic mai acuși de ce se numește așa, dar liderul acestui cult este Rick Theriot. Am greșit. Rock Theriot. Este un nume francez, el s-a născut în Canada, în Quebec și acolo se vorbește mai multă franceză. Oamenii de acolo sunt pe jumătate francezi, jumătate canadieni și el s-a născut pe 16 mai 1947. Știu, ne ducem puțin în trecut, dar it was wild times, ok? În primul rând s-a născut în această familie extrem de religioasă și tatălui era extrem de violent, aparent mamei sale nu prea i-a păsat de el, de existența lui și o chestie pe care tatălui o făcea, îl obliga să se ducă din ușă în ușă. Când era mic, când avea vreo 11-12 ani, îl obliga să se ducă din ușă în ușă. Bună ziua, nu vă supărați, aveți un minut să vorbim despre Domnul nostru Iisus Hristos? Și efectiv se ducea din ușă în ușă și încerca să vândă diferite biblii, diferite evanghelii, cărți legate de religie și lucrul ăsta l-a făcut să urască religia creștină. Asta atunci, că mai încolo ajungem și acolo. Trebuie să înțelegeți că pe parcursul copilăriei sale, el a început să mintă extrem de mult. La un moment dat, a început să le zică colegilor cum mergea acasă. A întâlnit acest urs, era o femelă, da, ursoaică, cu 2 pui și această ursoaică, în loc să îl atace, l-a luat în grija ei și au petrecut o zi întreagă împreună după l-a lăsat să plece acasă. Erau niște minciuni pe care nimeni nu le credea și de multe ori zicea că are niște boli incurabile, are niște boli extrem de critice, doar ca să câștige simpatia oamenilor. Era un mincinos patologic. Ajungem în 1967, Rock al nostru are 21 de ani, se întâlnește cu această fetișoară de 17, Francine, cu care se și căsătorește, fac 2 copii, bineînțeles, și această căsnicie nu a durat prea mult, ajungem și acolo, dar asta este perioada în care Rock ajunge cu adevăratelea să aibă un ulcer la stomac și ajunge să treacă prin 2 operații diferite, doar că aceste operații nu l-au ajutat mai cu nimic, adică bine, l-au ajutat într-o anumită măsură, dar aparent el după a rămas cu niște dureri groaznice și asta este momentul în care el începe să citească foarte multe cărți ale doctorilor, să citească foarte multe cărți, să vadă ce probleme are, să poată să își revină singur, dar ajunsese până în punctul în care el învățase atât de mult despre medicină, încât aducea alți oameni și încerca să îi învețe din ce a învățat el. Dar el, să înțelege, s-a lăsat de școală la vârsta de 13 ani. Era un băiat destul de inteligent și motivul pentru care s-a lăsat de școală la 13 ani era pentru că el se credea prea inteligent pentru școală. Trecem peste un lucru deloc surprinzător, el începe să recurgă la alcool și diferite substanțe ilegale, începe să devină din ce în ce mai violent cu soția lui și cereașa de pe tort o mai și înșală cu această femeie pe nume Giselle. Francine, bineînțeles că divorțează și cred că a fost cel mai bun lucru pe care l-a făcut vreodată în viața asta pentru că a scăpat de acest psihopat, iar Rock se căsătorește cu Giselle. Și știți că v-am zis că el disprețuia religia? A început să observe cum oamenii, în general, se duc la o biserică, ei se roagă la cineva și sunt acești preoți, sunt acești oameni care sunt lideri ai bisericilor și oamenii mei se duc și îi slujesc, îi ascultă, ei predică acestor oameni și el observă cât de multă atenție primesc acești preoți. Așa că începe să devină obsedat de religii, de Biblii, de Evanghelii, să citească cât de multe lucruri poate și după ce a citit atât de multe lucruri despre religie, s-a decis să se facă adventist. Dacă nu știți, adventismul am impresia că este o ramură a religii creștine și această religie este foarte
este pusă pe mâncatul sănătos, nu ai voie să fumezi, nu ai voie să bei absolut deloc și sunt niște oameni extrem de sănătoși în general. Și faza este că Rock al nostru bea foarte mult, consuma extrem de multe substanțe ilegale și ăsta este momentul în care el a zis, gata, nu mai beau, nu mai fumez, mă bag la dietă, mănânc foarte sănătos, mă duc în această biserică adventistă. Era un fel de ramură a religiei adventiste, se numea ceva în genul religia adventistă de 7 zile. În fine, asta este doar o informație, ați înțeles ideea, o religie, da? Și el se alătură acestei biserici și ce credeți că face? Începe să devină acel om care se duce din ușă în ușă. Hei, aveți un minut să vorbim despre Domnul nostru Iisus Hristos? Și ajunge să fie cel de pe primul loc care vinde cele mai multe Biblii pentru biserici, care aduce cei mai mulți membri în această biserică și ajunge să fie printre liderii biserici, printre preoți. Nu știu dacă sunt preoți, știu că ei se îmbracă la costum. Corectați-mă dacă greșesc. Se îmbracă la costum și nu au neapărat liturghii, dar au aceste predici în care vorbesc foarte mult despre cum trebuie să mănânce sănătos și bine, Dumnezeu și toate astea. Și el a ajuns să fie unul dintre acești oameni care dau aceste predici și a văzut cât de multă atenție primește, așa că ce face? Se duce în munți și după ce s-a întors din munți, după câteva zile, iertați-mă, nu e amuzant, s-a întors din munți după câteva zile și le-a spus oamenilor că acolo el s-a întâlnit cu Dumnezeu, i-a pus mâna în cap și i-a spus că el este mesagerul lui de acum încolo și că urmează să vină o apocalipsă. Și după ce s-a întors înapoi, oamenii s-au uitat la el. Nu pot să cred, ai vorbit cu... Vine o apocalipsă peste noi, trebuie să îl ascultăm, a ajuns să aibă niște oameni atât de apropiați lui care chiar îl credeau și îl vedeau ca un lider foarte mare, iar ăsta este momentul în care Rock încearcă să fie liderul suprem al acestei biserici, al acestei religii și ceilalți lideri au votat să îl dea afară din biserică pentru că omul ăsta este clar că e de lulu. În următoarele luni, Rock a și început să spună cum el, fiind mesagerul lui Dumnezeu, poate să vindece oamenii de orice boală. Și așa a ajuns să întâlnească prima victimă. Numele lui era Geraldine și Geraldina noastră, din păcate, suferea de leucemie, iar soțul ei, care era foarte interesat de ceea ce spunea Rock, a adus-o pe Geraldine la el la cabinet. Ce i-a spus Rock? Da, te pot vindeca, cu siguranță te pot vindeca, trebuie să faci așa. În primul rând, să nu mai iei niciun medicament, să nu te mai duci la niciun doctor, pentru că oamenii ăia nu te ajută absolut deloc. Tot ceea ce trebuie să faci este să bei acest suc de struguri și să mănânci sănătos și te vei vindeca. Trece o săptămână, trec 2 săptămâni, Geraldine, bineînțeles că l-a ascultat pe Rock și a decedat din cauza leucemiei și pentru că nu a mai tratat-o. Era și logic, iar ceilalți oameni au auzit de ceea ce s-a întâmplat, adică Rock a spus că o salvează, a spus că el poate să vindece boli, el poate să facă toate lucrurile astea și Geraldine a decedat. Cum se poate așa ceva? Nu, urmașii mei, stați așa că vă zic eu acum cum s-a întâmplat. Eu eram lângă Geraldine când era pe patul de moarte și am văzut cum sufletul ei s-a ridicat din corp, s-a dus, iar eu ce am făcut? Pentru că, ce să vedeți, pot să și înviu oameni. Da? Este foarte important, Dumnezeu mi-a dat această putere. Am văzut sufletul ei cum a plecat, m-am dus, am pupat-o pe frunte, am înviat-o și ăla este momentul în care Dumnezeu s-a sponat lângă mine. Nu. S-a coborât lângă mine și mi-a spus: nu, las-o pe Geraldine să vină la mine, că am nevoie de ea. Este timpul ei să se ducă. Iar oamenii erau: oh, Doamne, nu pot să cred, serios? Tu ai înviat-o și după a trebuit să o lași să plece în viața de după pentru că a venit Dumnezeu și ți-a zis lucrul ăsta? Da, te credem. Eu nu pot, deci iertați-mă, știu că este extrem de trist și ceea ce urmează să vă zic este atât de grafic și oamenii mei au ajuns oameni să moară pe capete, bine, nu chiar pe capete, au ajuns oameni să moară și să fie torturați. Mi se pare efectiv oblivious, mi se pare ireal cum oamenii adulți în toată firea, avem oameni de 20-30 de ani, se uitau la omul ăsta și erau ceva de genul: da, el mă salvează, el mă va salva, vine apocalipsa. Nu vine apocalipsa? Ba da. În momentul în care a fost dat afară din această biserică, bineînțeles că s-a întors la membrii pe care îi cultivase deja și era ceva de genul: vedeți, religia asta adventistă, da, eu sunt un lider atât de important aici și sunt un om foarte important, adică eu sunt cel care vă fac predicile și eu am vorbit cu Dumnezeu și ei mă dau afară din biserică. E clar că ei sunt o fraudă și eu sunt cel pe care ar trebui să-l urmăriți. Da, bineînțeles, da, te urmărim oriunde, mergem cu tine peste mări și țări. Au fost 13 adulți în total și 10 sub 18
13 ani, adică erau copiii lor și nu aveau de ales practic, dar 13 adulți în toată firea l-au urmat pe acest om peste mări și țări. Și printre acești urmăritori era și Giselle, soția lui, ajungem și la ea mai acuș. Dar el le-a spus: hei, știți, vine apocalipsa în câteva luni. Eram pe la sfârșitul anului 1978 și apocalipsa vine în februarie 1979. E în câteva luni, nu aveți nevoie de joburi, nu aveți nevoie de educație, vă rog frumos, dacă mai sunteți la școală, dacă sunteți la facultăți, lăsați-le, vine apocalipsa, la ce vă trebuie școală, nu logic, și vindeți-vă absolut tot, dați-mi mie banii, noi ne ducem, ne relocăm prin diferite locații unde ajungem să vindecăm oameni, pentru că eu pot să vindec oameni, voi știți cine sunt eu? Și familiile voastre, bineînțeles că nu mai aveți voie să aveți contact cu ele pentru că sunt oameni răi. Voi veniți cu mine, noi ne ducem din loc în loc, vindecăm oameni și așa ne vom petrece viața ca să putem fi vrednici să ajungem în rai, pentru că în momentul în care vine apocalipsa, eu sunt singurul care vă poate salva și vă poate duce în rai. Și eu am un prieten acolo și prietenul ăla e Dumnezeu. Momentul în care el s-a decis să ia pe toți și se ducă în munți a fost momentul în care poliția a aflat de moartea lui Geraldine, cea care avea leucemie și a murit, și l-au luat la întrebări, moment în care Rock i-a luat pe restul și s-a dus în munți, efectiv în mijlocul pustietății, și i-a obligat pe toți ca să construiască această tabără, această comunitate, căpănuțe, știți voi, un loc, o bucătărie unde să poată mânca. Efectiv, el stătea pe acest fotoliu al lui și se uita la acești oameni cum muncesc zi și noapte ca să poată să construiască această comunitate, să poată trăi în pace în mijlocul pustietății. Și ăla este momentul în care el s-a uitat la acești oameni care trudesc, a zis în capul lui: oamenii ăștia arată ca niște furnici care lucrează pentru regina lor, care sunt eu. Și ăla a fost momentul în care le-a dat numele de Ant Hill Kids, care înseamnă copiii furnici ai munților, al dealului, pentru că erau printre munți, în fine, are mai mult sens în engleză. Regulile inițial păreau niște reguli ca în orice cult normal, pentru că culturile nu sunt ok? În primul rând, oamenii mei au trebuit să își schimbe numele, nu mai aveau voie să, bine, nu legal, dar nu mai aveau voie să-și folosească exact aceleași nume, trebuiau să folosească nume din Biblie, din apostoli. Bineînțeles că toți trebuiau să poarte această uniformă și numai această uniformă, și dacă nu purtai această uniformă, trebuia să umbli dezbrăcat la fundul gol. Bineînțeles că nu aveau destulă mâncare sau apă. Nu e amuzant, din nou, nu e amuzant, dar din câte cazuri de culturi am făcut, e exact același tipar, exact același lucru, over and over again. Nu au mâncare. Mâncarea este porționată în așa fel încât toată lumea să aibă aceeași porție de mâncare. Bineînțeles că Rock avea voie să mănânce cât vrea ca porcul, dar nu, restul aveau această porțișoară de mâncare pe zi și dacă cumva aveai tu pe ul să te plângi de această mâncare, nu mai mâncai nimic toată ziua. Deci nu prea aveai cum să te plângi. Rock în punctul ăsta nu mai avea numele Rock. Numele lui era Moise, pentru că el s-a proclamat a fiind Moise, mesagerul lui Dumnezeu. Și pentru că nu avea cum să fie un lider al cultului cu o singură soție, pentru că, Doamne ferește, cum să ai doar o singură soție ca lider al cultului, s-a căsătorit cu celelalte 8 femei din membrii, din cult. 8 femei au ajuns să se căsătorească cu el, bineînțeles că nu legal, dar au avut o ceremonie pentru fiecare în parte și că toate aceste 8 femei a ajuns să aibă pe parcursul vieții lui, parcursul cât acest cult a fost ținut în viață, 22 de... Un lucru care mi s-a părut mie foarte interesant, nu știu dacă ați văzut cazul Jim Jones, l-am făcut pe această pagină, dar Jim Jones cred că este cel mai mare lider al unui cult până în ziua de astăzi. El avea peste 1000 de urmăritori și a ajuns să lase fără suflare peste 900 de oameni care și-au luat viața singuri pentru el. În fine, trecem peste, dacă știți cazul bine. Și asta este perioada în care cazul lui Jim Jones ieșea la suprafață și Jonestown a fost găsit cu toți acești mii de oameni pe jos. Iar bineînțeles că noi toți, ca oameni, ca populație, ca oameni întregi la cap, eram îngroziți. Bine, nu exista în perioada aia, oamenii de pe perioada aia erau îngroziți și toți își puneau mâinile în cap. Însă Rock al nostru lua notiție. Era foarte interesat de ceea ce se întâmpla cu Jim Jones, avea ziarele, avea toate aceste informații. Da, Jim Jones a torturat toate femeile din cult le-a luat? Da, asta trebuie să fac și eu, bineînțeles. Trebuie să înțelegeți că în această perioadă, când el și-a deschis acest cult, bineînțeles că nimeni nu-i zicea cult, era o comunitate religioasă care îl urmărește pe Dumnezeu, nu este nicio problemă în această comunitate, bineînțeles. Oamenii îl cam idolatrizau și bineînțeles că erau și oameni din afară care voiau să se alăture acestui cult, pentru că oamenii mei locuiau în munți, nu aveau nevoie de joburi, nu aveau nevoie de educație, aveau mâncare, bine, așa știau cei din afară că aveau mâncare. Bineînțeles că oamenii voiau să se alăture și au ajuns să fie 40 de oameni în total. 4-0. Cred că de asta nu este atât de viral
general acest caz, pentru că 40 de oameni, deși sunt mulți, nu sunt atât de mulți pentru un cult. Îl avem pe Jim Jones, 1000 și ceva de oameni. Vă rog foarte mult. Acum, trec câteva luni de zile. Ajungem în februarie 1979, vine apocalipsa. 1 februarie, 2 februarie, ajungem la sfârșitul lunii, ajungem în martie și încă suntem toți în viață. Suntem în 2024 și încă suntem toți în viață, dar unde e apocalipsa? Roc, unde este apocalipsa? Păi știți, am vorbit cu Dumnezeu și ne-am încurcat amândoi. Ne-am încurcat în date, știți voi, la el, acolo în ceruri. Timpul nu funcționează exact cum funcționează la noi pe pământ și el mi-a zis în februarie 1979, dar acum am vorbit eu cu el și mi-a zis că de fapt s-a amânat apocalipsa. Da, are sens, te credem, Roc, da. Fiți cu toții pe fază că urmează să ne zică când urmează apocalipsa, zi Dumnezeu că a amânat-o. Și aici este momentul în care eu o să vă bag un mare disclaimer, o să vorbesc de cele mai grafice lucruri vreodată de pe acest canal, o să vorbesc de părți intime, o să vorbesc de oameni desfăcuți. Ăsta este punctul în care voi trebuie să puneți mâncarea aia deoparte și subscriberilor, vă rog eu foarte mult. Deci eu când mă uitam la documentar, eram la sală și eram pe banda rulantă, așa se numește, pe treadmill și stăteam și mă uitam la cazul ăsta și a trebuit să opresc, să mă dau deoparte și efectiv am stat și m-am uitat în gol 5 minute pentru că nu mi-am dat seama de ce mi-au auzit urechile. Și da, sunt conștientă că acest videoclip urmează să fie demonetizat pentru că nu e niciun caz, nu o să mă lase să-l postez așa cum este el, așa că da, vă rog frumos, apreciați sacrificiul pe care îl fac. Dacă cineva încerca să plece din acest cult, bineînțeles că Roc al nostru avea un ciocan și o curea pe care nu ezita să o folosească. Dacă asta nu funcționa, bineînțeles că lua membrii, îi lega de tavan, îi dezbrăca în pielea goală. Bineînțeles că violența nu lipsea absolut deloc și obliga alți membri ai cultului să ia pensete și să penseze omul fir cu fir pe tot corpul, inclusiv în zona genitală, ore în șir. Ca să se asigure că îi umilește din ce în ce mai tare, Roc își făcea nevoile pe ei și îi mai și obliga să mănânce din nevoile lui, din toaleta lui. Toate lucrurile astea trebuie să înțelegeți că sunt făcute de bunăvoie și nesiliți de nimeni, fiind indoctrinați, fiind spălați pe creier că o fac ca să îi dovedească lui Dumnezeu că ei sunt vrednici, că ei au încredere în el și că fac lucrurile astea, fac aceste sacrificii ca să îi arate că ei chiar îl cred, că ei vor ajunge în rai, că va ajunge să fie o apocalipsă și ei sunt demni de mila lui. Alte forme de pedepse era... Eu o să le numesc forme de pedepse, dar cu toții știm că este vorba de tortură. Și o altă formă de pedeapsă era să îi pună pe membrii să ia un baros și să își rupă propriile picioare. Efectiv, să își rupă propriile picioare, da, ați auzit bine. Îi obligau să ia acești clești și aceste foarfece de vie ca să își taie degetele de la picioare jos. Un alt lucru mai era că cei care se plângeau că nu au destulă mâncare sau chiar dacă nu te plângeai că nu ai destulă mâncare, dacă tu urma să fii pedepsit, erai din când în când obligat să mănânci șoareci care nu mai erau în viață de zile, săptămâni bune chiar. Poate nu să vă vină să credeți, dar lucrurile pe care vi le-am zis aici sunt efectiv parfum pe lângă ce urmează mai încolo. Bineînțeles că cei sub 18 ani nu au scăpat nevătămați, au fost supuși unor lucruri teribile, profitat de corpurile lor, bineînțeles, și dacă ei nu ascultau și vorbim despre 10, 11, 12 ani, adică e clar că aveau să facă năzbăt, e clar că voiau și ei să se joace, să trăiască o viață normală. Dacă ajungeau să fie pedepsiți, erau efectiv luați și legați de un copac și obligau ceilalți de 10, 11, 12 ani să ia pietre și să arunce în ei până nu mai plâng. Un alt lucru pe care făcea, lua oamenii și îi dezbrăca în pielea goală și îi obliga să stea pe deasupra acestui foc de tabără, pe deasupra cărbunilor încinși, pe deasupra plitelor încinse și un alt lucru era că el încerca să îi indoctrineze atât de tare și efectiv să îi obosească psihic ca să nu poată să scape din acest loc, încât nici măcar nu aveau voie să vorbească între ei. În punctul ăsta nici măcar nu mai aveau voie să poarte haine, erau obligați să umble în pielea goală peste tot și un alt lucru pe care îl făcea, nu îi lăsa să întrețină relații intime între ei decât dacă era el de față. Și nu era lucrul ăsta ca nu cumva se întâmple ceva în timp ce își făceau ei treaba, era pur și simplu pentru propriile lui plăceri morbide. Și vă întrebați, băi, cum au stat oamenii ăștia și au stat păcăliți atâta timp, adică nu s-a gândit nimeni că, băi, omul ăsta e delul, omul ăsta este un om macabru care doar
se bucură de ceea ce se întâmplă cu noi și se bucură de aceste pedepse? Nu, pentru că de fiecare dată când el făcea aceste teribilități, după ce termina aceste teribilități, se arunca în genunchi în fața lor, se uita la cer și zicea: de ce, Doamne, m-ai pus Tu pe mine să fiu mesagerul Tău? De ce mă obligi pe mine să fac asta oamenilor? Eu nu am făcut absolut nimic, eu nu vreau să le fac lucrul ăsta, eu nu vreau să-i fac să sufere, dar Tu mă pui pe mine să îi fac pe ei să-ți demonstreze că sunt vrednici de mila Ta. Trec 3 ani de zile în punctul ăsta, suntem în anul 1981 și ăsta este punctul în care primul deces avea să apară. Bine, dacă stăm să o luăm și pe Griselda, o chema, cea care a murit de leucemie, ar fi a doua victimă, dar prima victimă de când s-a început cultul cu adevărat în munți. Avem acest bărbat, numele lui este Guy și Guy este într-un fel sau altul mâna dreaptă al lui Rock, doar că Guy al nostru avea niște probleme mentale și era puțin mai lent, să spunem așa, așa că bine înțeles că Rock profita de el foarte, foarte mult și era cel care avea grijă de cei sub 18 ani. Și Guy la un moment dat a trebuit să aibă grijă de acest băiețel de 2 anișori, doar că acest băiețel a făcut o năzbătie și Guy a ajuns să îl atât de tare încât acest băiețel de 2 anișori, numele este Samuel, ok? Samuel al nostru nu mai putea să își facă nevoile și asta era o problemă extrem, extrem de mare. Așa că ce face Rock? Oportunitatea perfectă să le demonstrez oamenilor că eu pot să vindec oamenii. Eu am această putere dată de la Dumnezeu că eu pot să vindec pe absolut oricine, așa că ce face? Îl ia pe Samuel, îl duce în această cameră unde urma să aibă o operație și e la modul ăla: ok, am nevoie de un bisturiu. Bine, n-avea un bisturiu, bineînțeles. Dați-mi o foarfecă. O foarfecă, mi-ajunge o foarfecă, este destul. Ia acest alcool sanitar, care în esență este efectiv spirit, și îl toarnă pe gâtul lui Samuel. După care ia această foarfecă, încearcă să facă niște lucruri pe care nu știe cum să le facă, pentru că tot ceea ce a făcut în viața lui era să citească 3, 4, 5 cărți ale doctorilor despre atunci când avea el ulcer sau whatever și atât. Asta este singurul pe care îl știe și faptul că este Moise și că poate să facă ce vrea în viața asta și face minuni și învie oameni. Și bineînțeles că la câteva ore după această operație, Samuel oficial nu știm care a fost cauza acestui deces, dar ori are ceva legat de faptul că i-a turnat 1 litru de alcool sanitar pe gât, ori de faptul că a luat o foarfecă și a făcut o procedură chirurgicală, mult spusă chirurgicală. Acum, trebuie să găsim un vinovat, nu? Cine? Eu sunt Moise, eu nu sunt. Eu am făcut ceea ce trebuia să facem. Guy. Guy este cel care l-a adus în această condiție, din cauza lui a trebuit să trec prin această procedură chirurgicală. Haideți să ținem un proces și să vedem dacă îl găsim vinovat și efectiv i-a adunat pe oameni ca la tribunal și a ținut acest proces. Doar că bineînțeles că era să fie găsit vinovat pentru că nu era nimeni care să vină: hei, știi, eu cred că Guy este nevinovat, tu ești de vină. Nu, obviously nu era nimeni care să-l învinovățească pe Rock, așa că Guy este găsit vinovat și îl convinge pe Guy că singura soluție pe care a cerut-o Dumnezeu este să îl castreze. L-a convins pe Guy că ăsta este lucrul pe care trebuie să-l facă și Guy aprobă acest lucru. El spune: da, bine, dacă asta spune Dumnezeu și asta mă va salva pe mine, ok, castrează-mă. L-au dus în bucătărie, l-au pus pe masă, a avut nevoie de un elastic, un big, o lupă și o pensetă. Și aceste 4 lucruri au fost îndeajuns încât să îl lase pe acest om fără bărbăție și doar vă las imaginația să curgă. Nu vreau să vă explic cum a stat omul meu cu o pensetă și un big. Bineînțeles că după ce a scăpat de această bărbăție a fost lăsat cu această rană imensă și a stat cu ea deschisă timp de o săptămână, prin care a trecut prin niște dureri teribile, efectiv teribile. Omul meu se ruga ca să rămână fără suflare pentru că nu mai putea să treacă prin aceste dureri și după această săptămână și-a cam dat seama că el nu are cum să stea în acest cult pentru că este un cult. Așa că ce face Guy? Reușește să scape, se duce la autorități, autoritățile vin peste oamenii mei în munți, îl arestează pe Rock, mai arestează alți 4 membri, bineînțeles că descoperă despre decesul lui Samuel, cel de 2 anișori, care a fost efectiv otrăvit cu alcool sanitar și atât a fost cazul. Atât a fost cazul, a fost arestat aici? Nu. Deci omul meu a fost găsit vinovat pentru neglijență care a dus la deces. Ați auzit bine, neglijență care a dus la deces. A stat 14 luni în închisoare, 1 an și 2 luni. Ceilalți membri au primit mai puțin decât el. Deci maximul la aceste sentințe a fost de 1 an și 2 luni. Pentru neglijență care a dus la deces. Da, ați auzit foarte bine. Și după ce oamenii mei au stat la răcoare 1 an, dar au avut o mică vacanță, să spunem așa. Bineînțeles că
s-au reîntâlnit și au refăcut acest cult. Mai trec 2-3 ani în punctul ăsta de fapt și de drept, în care el mai vorbește cu Dumnezeu din când în când. Hei, știți, tot vine o apocalipsă, așteptați că ne trebuie un plan, ok? Nu putem așa să ne pregătim de apocalipsă că vine mâine, adică trebuie să treacă vreo câțiva ani să ne facem un plan, ok? Și ajungem în 1984 când el îi ia pe cei mai apropiați. În punctul ăsta, cei sub 18 ani nu mai sunt acolo, pentru că în total erau 17 în punctul ăla când au fost arestați, acum vreo 3 ani de zile, da, în 1981, când au fost arestați, 17 oameni sub 18 ani, da, cei mici, au fost luați de autorități, au fost luați de serviciile sociale și în punctul ăsta nu mai erau atât de mulți, dar nu este nicio problemă, că putem să facem mai mulți, nu? Rock își face revenirea, Moise își face revenirea, se duc din nou în munți, în pustietate, au aceste căbănuțe, au această comunitate, totul este bine, mersi. Și ăsta este punctul în care eu vă dau un al doilea disclaimer, vă rog eu frumos, nu m-ați ascultat nici prima dată, nici a doua oară, ascultați-mă a treia oară, pentru că omul meu, în primul rând, îi punea pe toți acești oameni să se lupte în stil gladiator, îi dezbrăca în fundul gol, îi punea în acest pătrat și îi punea să se lupte pur și simplu pentru amuzamentul lui, se punea într-un colț, da, wow, vezi că să-i dai o leacă mai jos, să-i dai o leacă mai în stânga, mai în dreapta, aici la cap să-i dai. What is this? Cine se amuză când se uită la oameni care se luptă ca niște gladiatori? Cei care trăiau în perioada gladiatorilor, nu da, ce întrebare e asta? Pentru următorii 5 ani de zile, Rock al nostru a pus membrii să își demonstreze loialitatea pentru el prin diferite pedepse. Nu o să vă trec prin fiecare, o să vă las imaginația să curgă, dar haideți să vă spun despre un alt om care a decedat de pe mâinile lui și mai exact un nou născut. Mama lui era Gabriel și Gabriel era a 4-a sau a 5-a nevastă a lui Rock, nu am stat să caut mai exact, dar era una dintre neveste și Gabriela noastră l-a lăsat pe acest nou născut afară în frig peste noapte. Afară erau minus 10 grade, vorbim Canada, iarna, da, minus 10 grade afară pe toiul nopții, s-au trezit dimineața și bineînțeles că acest nou născut nu a supraviețuit, iar Gabriela noastră a ajuns să ne zică ani mai târziu că el a făcut lucrul ăsta pentru că Rock, în momentul în care l-a văzut, a zis: diavolul este în el, nu ne place de acest nou născut, trebuie să facem cumva să îl pedepsim. Și acest nou născut avea să fie pedepsit, iar Gabriel a zis că i s-a făcut atât de milă de el încât a preferat să îl lase afară și să înghețe de frig decât să îl lase pe mâinile lui Rock. Țin să vă spun că autoritățile încă erau cu ochii pe ei și de fiecare dată când un om se năștea în acest cult, autoritățile veneau cu serviciile sociale și îi luau de acolo. Deci practic erau numai adulți acolo, erau adulți 20, 30, 40 de ani și erau în jur de 20-30 de oameni, deci erau extrem, nu sunt puțini, dar nu sunt nici foarte mulți, sunt destui încât să se trezească unul din ei să zică: băi, stați așa că nu e ok ceea ce se întâmplă. O să vă iau cu încetul. Giselle. O mai țineți minte pe Giselle? Soția lui iubită, care l-a urmărit până în capătul lumii prin acești munți, a fost cea mai loială lui, deși nu prea a convenit că s-a căsătorit cu alte 8 femei, dar hei, trecem peste, e ok, el este Moise. Gisela noastră a încercat să fugă și ăsta este momentul în care Rock ia acest obiect ascuțit, îl aruncă în picior, ajunge să îi intre în coapsă, după care l-a scos și a lăsat o rană adâncă de vreo 7 cm, aproape 8 cm adâncă, și ăla este momentul în care a lăsat-o pentru câteva ore să zacă în această baltă, după care s-a trezit din somn, omul meu s-a dus să doarmă, ok, s-a trezit din somn și a zis: ha, momentul perfect să fac din nou o operație chirurgicală ca să le demonstrez oamenilor că eu pot să vindec oameni. Ai încercat până acum de atâtea ori, niciodată nu ți-ai ieșit, nu știu cum să spun, dar hei, haideți să o vindecăm pe Giselle. În momentul ăsta trebuie să înțelegeți că rana ei începuse să își formeze acea crustă deasupra, această peliculă ca să se închidă rana, ok? Nu mai ieșeau lichide de acolo. Așa că ce face Rock? Bineînțeles că apasă pe marginile coapsei ca să deschidă această rană în două, ca după să ia un fier încins. Deci efectiv rana era se închide, deci era aproape închisă, avea această crustă deasupra. Omul meu a deschis-o, a luat acest fier încins și a închis-o la loc și pentru că astea nu erau de ajuns, bineînțeles că s-a dus, a fiert apă, a clocotit-o și a turnat această apă clocotită peste rana adâncă de 7 cm, care tocmai a fost închisă cu un fier încins. Și pentru că astea
nu erau de ajuns, bineînțeles că cireașa de pe tort, sare și ulei de măsline pe deasupra rănii. Alte pedepse, o altă soție de-a lui care era gravidă în 3 luni a fost făcută sac de box. Bineînțeles că a avut un avort spontan și Rock avea această, nu știu cum se numește, am înțeles că se numește lampă de sudură, care e esențial acel mini aruncător de flăcări. Noi să zicem aruncător de flăcări, doar că știi, doar care are flăcări. Da, el folosea acest aruncător de flăcări pe stomacul acestei femei în momentul în care era gravidă, bineînțeles. Și un alt lucru pe care el iubea să îl facă e să pedepsească oamenii prin a-i întoarce cu spatele în sus și să dea cu acest aruncător de flăcări pe spatele lor, de parcă flambează o prăjitură, până pielea lor făcea bule, până când efectiv clocea pielea de pe ei. Sau ardea? Clocea, nu prea spune, nu? Că făcea... Bineînțeles că avem și clești pe care îi folosea să rupă sfărcurile jos de pe sănii femeilor. Cel care a primit cele mai multe pedepse dintre toți oamenii era acest bărbat pe nume Claude. Iar Claude al nostru era un pic mai rebel așa și Rock a cam auzit că vrea să plece din acest cult, așa că a ajuns să-l pedepsească de nenumărate ori. Cea mai mare pedeapsă a fost pus să fie dezbrăcat în pielea goală, legat de tavan, bineînțeles, și a pus 3 dintre soțiile sale să îi smulgă fir cu fir din zona intimă cu penseta, după să toarne apă clocotită pe tot corpul lui, efectiv să-i facă baie în apă clocotită, ca după să îi scoată 11 dinți din gură cu cleștii. Și bineînțeles, pentru că astea nu erau de ajuns, trebuie să înțelegeți toate astea într-o singură zi, da, i-a rupt degetele de la picioare, unul câte unul cu clești. Într-o altă zi a pus o altă soție de-a lui să îi rupă un picior cu un baros, iar lucrul care efectiv m-a lăsat pe mine puțin șocată, l-a pus să patruleze toată această zonă, toată această comunitate în pielea goală și în zona intimă, în zona bărbăției, l-a obligat să poarte acest elastic extrem de strâns. După câteva ore bune de patrulat, unul din cele două componente ale zonei intime s-a umflat atât de tare încât era de mărimea unei portocale. Și ăsta este momentul în care Rock s-a decis să facă o operație chirurgicală. Trebuie să îi salvăm bărbăția, adică, Doamne ferește, să rămână fără un testicul. Așa că în momentul în care ajunge pe masa de operație a lui Rock, îi taie cele două testicule jos și îi închide rana cu un fier încins. Știți care e faza? Că la toate aceste pedepse, la toate aceste lucruri grafice pe care le fac eu pe acest canal, de fiecare dată îmi imaginez, în capul meu, eu efectiv îmi imaginez ce se întâmplă cu oamenii ăștia și eu nu pot să-mi dau seama cum au putut să stea în acest cult, cum au putut să facă toate lucrurile astea și efectiv să nu-și pună unul un semn de întrebare, sau mă gândesc că sunt atât de spălați pe creier, sunt indoctrinați și au această mentalitate. Deci omul ăsta folosește religia ca să poată să îi spele pe creier și mi se pare ireal. Efectiv, mie mi se pare ireal. Și faptul că s-a întâmplat în 1980. Nu puteți să-mi spuneți că a fost în 1500. O altă femeie. Ceea ce urmează să vă zic, nu vine să cred că chiar s-a întâmplat, nu vine să cred că este o poveste adevărată. Avem această femeie pe nume Solange. Probabil îi greșesc numele, dar Solange a noastră s-a plâns la un moment dat de dureri de stomac. Cea mai mare greșeală pe care ai putut să o faci, Solange. Pentru că Rock ce a făcut? A luat-o, a pus-o pe această masă de operație, care, din nou, masa de operație era masa din bucătărie și singurul lui bisturiu era de fapt o foarfecă. Iar soluția ca să scape de aceste dureri de stomac, nu e amuzant, din nou, mi se pare efectiv ireal. Soluția ca să scape de aceste dureri de stomac, îi dă un pumn cu toată forța în stomac, după care o întoarce, ia acest tub de plastic pe care îl bagă prin partea din spate a zonei intime, ok? Îl bagă ca să ajungă cu acest tub în stomac, după care bagă în el ulei de măsline și melasă. Melasa, am impresia că este un lichid, ceva dulce care se folosește la prăjituri, ca după să o întoarcă din nou invers și să afle ce a reușit să facă înăuntrul ei, o taie pe jumătate și scoate din organe afară cu mâna, scoate bucăți din ea, efectiv scoate, da, nu cred că bucata asta este problema durerilor ei de stomac, dar o scoatem. Te rog frumos, soția numărul 5, vino și coase-o cu ață și ac la loc, pentru că am vindecat-o. Am vindecat-o. La o oră după, Solange noastră își dă duhul. Nu a supraviețuit, bineînțeles nu a supraviețuit, îi lipseau organe, ok? Îi lipseau organe și poate nu vă vine să credeți, dar ceea ce v-am zis eu acum nu e partea nașpa. Nu e partea nașpa. Pentru că Solange, bineînțeles, a fost cusută și a dat ultima suflare și a fost îngropată. Și la câteva zile după, Rock se trezește în mijlocul nopții și e ceva de genul am avut un vis, a venit Dumnezeu la mine să-mi zică că Solange este gravidă cu
cu fiul nostru și trebuie să o dezgropăm pe Solange, pentru că cum poate Solange să nască acest copil dacă noi nu suntem căsătoriți? Solange nu era una dintre soții, ok? Trebuie să mă căsătoresc cu Solange. Dezgropați-o acum. Au dezgropat-o, au ținut această căsătorie, efectiv, s-au căsătorit el cu această femeie efectiv dezgropată. Ca după să zică, normal că n-are cum să nască dacă e dezgropată, nu respiră. Eu pot să o înviu. V-am mai zis, eu știu să înviu oameni, sunt foarte bun la treaba asta. Știți cum facem lucrul ăsta? Îi facem o gaură prin craniu, ca după trebuie să îmi satisfac plăcerile peste capul ei și lichidele din mine să ajungă pe creierul ei. Așa o înviem. Și a și făcut lucrul ăsta. În mijlocul tuturor a făcut treaba asta peste acest corp neînsuflețit, acest corp dezgropat cu o gaură în cap și minunea minunilor nu a înviat. Următorul lucru pe care oamenii trebuiau să-l facă era să o incinereze pe Solange, dar înainte să facă lucrul ăsta, bineînțeles că Rock a luat o bucată de coastă pe care a transformat-o în colier pe care îl purta în jurul gâtului și după ce au incinerat-o, a păstrat această cenușă într-un borcan, iar Rock al nostru își satisfăcea plăcerile peste acest borcan plin cu cenușă, pentru că în capul lui încă încerca să o învie pe Solange. Ultima persoană care avea să sufere de pe mâna lui, ajungem în 1989, la 11 ani de când Ant Hill Kids s-a deschis, acest cult teribil s-a deschis, 11 ani. O avem pe Gabriel. Gabriela noastră este cea care a lăsat acel nou născut în frig afară pentru că i-a fost milă de el. Ea a trecut la rândul ei prin nenumărate pedepse de-a lungul anilor. Haideți să vă trec prin câteva, vreți? Nu vreți. Vă dau așa niște mici exemple. La un moment dat o durea un dinte foarte, foarte tare, așa că Rock a venit cu ideea să-i scoată 8 dinți din gură cu cleștii. La un moment dat a suferit arsuri în zona intimă de la acest aruncător de flăcări, mini aruncător de flăcări a lui Rock. Și un lucru care m-a făcut pe mine să mă dau jos de pe treadmill, momentul în care el a băgat această seringă foarte mare în spatele ei, ca după să o rupă de la mijloc și să îi lase acul sub piele. Ea a încercat să plece de mai multe ori pe parcursul acestor ani, dar de fiecare dată se întorcea la Rock pentru că îi era frică că Dumnezeu o vede că pleacă din această comunitate și nu mai poate fi vrednică și de fiecare dată când se întorcea, trecea prin aceste pedepse. La un moment dat, Rock i-a tăiat bucăți din sân, efectiv îi lipsea bucăți din sân. Și un alt lucru foarte, foarte teribil, din cauza acestor pedepse, uterul ei a ajuns să îi iasă afară, efectiv a căzut în jos și era pe din afara corpului vreo 10 cm. Și lucrul ăsta se poate întâmpla, nu e normal să se întâmple, dar se poate întâmpla medical vorbind, doar că ai nevoie de îngrijire medicală. Și ce a făcut Rock? Bineînțeles că avea să o vindece, pentru că el avea această putere și în primul rând, știți când eram mici și efectiv se mișca dintele de lapte și se prindea o ață în jurul dintelui și o lega de clanța ușii, după care trânteam ușa și ieșea dintele. Asta a încercat el să facă cu uterul femeii care era în afara corpului. A prins acest șnur în jurul lui, l-a prins de o ușă și a trântit ușa atât de tare încercând să îl scoată și bineînțeles că nu a reușit. Așa că următoarea lui soluție era să îi dea un pumn cât de tare poate în uter ca să îl împingă înapoi în corp. Bineînțeles că n-a reușit. Gabriel a reușit să scape, a reușit să fugă de acolo, s-a dus direct către spital, unde bineînțeles că a avut parte de îngrijiri medicale și după s-a întors înapoi în cult. Vreți să știți care a fost momentul care i-a pus capac lui Gabriel, care a fost picătura care a umplut paharul? Momentul în care Rock s-a enervat pe ea, a aruncat cu acest obiect ascuțit în mâna ei, care mâna ei era pe masă și efectiv mâna ei era lipită de masă, nu putea să-și o miște. Moment în care ce a făcut Rock, a luat acest obiect ascuțit și de aici de sus, de la cot în sus, a început să îi taie, să o taie până a ajuns la os și în momentul în care a ajuns la os, a luat un obiect ascuțit mult mai mare decât cel dinainte și i-a amputat mâna de la cot în sus. După care, bineînțeles că a luat un fier încins și a închis rana. Gabriel a supraviețuit și a reușit să fugă din nou, doar că de data asta nu avea de gând să se întoarcă, s-a dus direct către autorități și ăsta a fost punctul în care oamenii mei au venit peste ei în munți și i-au arestat pe toți. Și inițial era cercetat pentru acest asalt asupra lui Gabriel, dar abia după ce au început investigația mai bine și au vorbit cu oamenii, au realizat că acum ceva timp această femeie a decedat, pentru că omul ăsta a despicat-o în două și i-a aruncat din organe. Un lucru foarte interesant e că în momentul în care au intrat peste ei acolo, nu au reușit să-l găsească pe Rock din prima și el a fost pe fugă între munți timp de 6 săptămâni, o lună jumătate, dar într-un final a reușit să-l aresteze, bineînțeles. Și inițial a primit 12 ani pentru asaltul asupra Gabrielei, dar după, pentru că s-a descoperit această ucidere, a primit închisoare
pe viață. Cât a stat în închisoare, 3 dintre soțiile lui încă îi erau la picioare. Efectiv, avea voie să aibă aceste vizite conjugale și pe parcursul următorilor lui ani în închisoare a mai făcut 4 copii cu aceste 3 soții. Nu înțeleg cine a permis acestui om să aibă efectiv întâlniri conjugale cu femeile astea, în condițiile în care el a făcut atât de multe lucruri teribile. În 2011, la 63 de ani, Rock, am uitat care este numele lui de familie. E nume francez, eu sunt sigură că l-am pocit oricum. Rock. La vârsta de 63 de ani a fost găsit neînsuflețit în celula sa după ce colegul lui de celulă s-a săturat de el și a băgat acest obiect ascuțit în gât. Și colegul lui era foarte mândru de lucrul ăsta, a zis că nu îl mai suportă. Și sinceră să fiu, nu mă miră. Doamne ferie, deci mie nu-mi vine să cred. Ok, nu-mi vine să cred. Eu am auzit de acest caz, dar nu am auzit niciodată atât de multe detalii despre el încât să realizez lucrurile teribile care se întâmplă acolo. Și am văzut mai multe documentare și în aceste documentare se spunea că acest caz nu este atât de viral precum ar trebui să fie, nu este atât de mediatizat cum ar trebui să fie, pentru simplu fapt că în momentul în care oamenii se gândesc la un cult, se gândesc la sute și sute de oameni. Și asta pentru că aceste standarde au fost setate de Jim Jones, care avea mii de oameni. Jim Jones este cea mai mare excepție din lumea asta, pentru că eu nu înțeleg cum a reușit să indoctrineze atât de mulți oameni. Dar există culturi în care sunt doar 5, 6, 10 oameni și aici erau 30, 40. Așa că da, sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru mine. Apreciez din suflet, mulțumesc tare, tare, tare mult de tot. Mi-am luat riscul ca acest videoclip să nu fie monetizat și sunt sigură 100% că nu o să fie monetizat, îmi asum această treabă. Așa că dacă vreți să mă ajutați să creștem acest canal, nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, un subscribe, mă ajută extrem, extrem de mult. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de chestii interesante. Dacă vreți să mă susțineți și într-un alt mod, puteți să vă alăturați membrilor acestui canal. Acolo postez videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul Ant Hill Kids, iar până trauma viitoare, stay safe. Am uitat că trebuie să zic ceva la sfârșit. Nu mai zic nimic.